Da, ce fac dacă întreabă de mărime? Bă, noi suntem prieteni, da? Da. Dar 7,5 e cam rușinos. În niciun caz să nu zici adevărul. Da, mă, m-am săturat să mă ascund, frate. Sunt cine sunt, atâta am. Vreau să fiu eu însumi. Bă, să fii tu însuți e cea mai mare greșeală. Lasă-le să afle când se întâmplă treaba acolo. Bună, te-am observat de acolo, de la masă, ești super drăguță și vreau să te întreb dacă nu... Hai, lasă vrăjeala, zi de cât o ai ca să știm dacă mai continuăm discuția. 7,5 cm. 7,5 cm? Serios, eu nu ies cu tip care au sub 15 cm, îmi strică karma. Deci hai, pa! Pe bune? Nu mai pot, mi-e foarte foame și nu știu ce... Bună, o să-ți mai okay, am făcut suficientă conversație. Zi, cât o ai? 15 cm. 15 cm? Prea banal. Eu nu ies cu tip average. Dacă o avem mai mare sau mai mică, poate îți dădeam o șansă. Hai, pași. Hei, ce faci? Hei! Mă pare foarte cunoscut. Ne știm de undeva? Poate m-ai văzut la TV, la insula Keylor. Nu, că n-am televizor. Nu? Nu. Dar ai tu ceva așa special, ceva aparte. Da? Da. Ia zi, cât o ai? O să fiu sincer cu tine, o am de 19 cm. Pe bune? Nu, e prea mare. Fostul meu prieten era un negru masiv și o avea super mare. Am rămas un pic traumatizată, știi? Bluzcă, am visat că viitorul meu iubit și sufletul pereche trebuie să aibă de 7,5 cm, fix. 7,5 cm, bă, poate... Da. Poate am măsurat eu greșit, poate e mai mică, să măsor din nou, să facem cumva... Ce drăguț ești, dar nu e nevoie să minți pentru mine. Adică, se vede clar pe tine că o ai mare, da. Da, știu, îmi pare și mie rău. Chiar îmi pare rău, cred că ne-ar fi stat grozav împreună. Dar chiar nu pot, o ai mult, mult prea mare. Auzi, vreau eu de 19 cm. De unde?